Mamă, mamă, ce vântoase de numai. De numai. Am și văzut șobolanul. Am și văzut-o fugit. Salutare, Mihai. Și Bruno e acolo la soare. Am și văzut șobolanul și fugit. Cicla zăului că a trecut pe cine. Pe aici o fugit așa. Fac acolo. Nu mai prea ce mânca acum. O cules tot. Ne mai găsim. Mai îmborda vântul pe aici. O putem lua căsuca. Asta e stricat. Ăla e. Nu găsă copchia așa asta. Ăla e. Bate vântul de numai. Aici nu dai nădejde să se cocă, dar ai dus un pic împărgate așa, se cocă acasă, ia uite. Așa se cocă acasă. Nu, acum aș mânca niște castraveți, dar de unde castraveți? Nu mai e nici de ea mici, niciun fel. Să fac o salată. Îmi frig la picioare pe bune dacă nu. Opa! Înțeleg, e octombrie, dar nu mai se poate aici. Înseamnă că nu au fost acasă. Erau plecați. Ia uite-mă crescut măreară. Ia la el, a doua tură. Ia uite ce-a făcut, ia uite cum le mănâncă. Doamne, mai văzut. Până aici, în Franța, n-am auzit că șobolani, să zică cineva că șobolanii mănâncă roșii. Ne vedem ce mai găsim pe aici, ne? Dacă mai găsim, mai văd una acolo, cred că e atacată. Să las camera, că nu pot face nimic așa. Uite la ea. Avea. Salută pe prietenii noștri, așa mă, salutare, de din codițe, mă. Hai că trebuie să vă prieten un picuț. El nu v-am prietenat. Nu dă vântul prea mult jos cum am crezut. Roșii, gogonele de fapt, că gogonele, nu mai. Să mișcă și conopida, acolo de Crăciun o să am conopidă. Varza nu prea s-o distat. Numai că se prinde, s-o prins asta, numai că, nu, se m-a crif. Nu mai crescut asta, numai de 2 ceaiuri mai e, menta. Dar să vă scope voi afară. Nu. Nu prea, cam gata, cam ardei am, nu pot să mă plâng. Patecate multe. No, asta la ce o țin? Pe când se coce și stricate. Asta la fel. Ia uite, cade asta, ia uite. Era jos. Nu șar de Iași. Am strâns și pătrânjel.
E atât de crud e de numai. Ia uite. Și asta a început. Dar nu mai au ce să mânce îngheare ăștia. Să tai via. Ia uite, s-o dat o vânt încolo și încoace. Să s-o tai. Ai. Măcar tu și în felul mic are un castravete ține. Jos cu tine. Mi-am făcut o sălătuță. Cu cât am. Pe cruz, așa. Nu, mă. Că nu se mai face, e gata. Nu mai e nimica. O sălătuță amărât așa. Am. Am vrut să fiu să scot, apoi tot plouat, să scot rădăcinile astea. Până la primăvară putre de toate, trebuie să le întorc numai. Am scăpat de săptămâna ce vine mă duce la un pește, că că 10 grade seara nu e chiar atât de frig. În căză de săptămâna ce vine iară. Și ziua și noaptea, ajunge la 20 de grade. Nu. Vântul ăsta e periculos tare. Tu nu ai mai apucat să te coci. Dacă nu pe săptămâna ce vine, mai lucra aici, că trebuie să scot sâmburul din asta. Ce faci, băi, piticule, hai să te iau, bă, n-ai crescut, da? Deci bun de mâncărie. Un pic de salam, niște brânză. Mergem în treaba noastră. Pe tu e singura ce hai să te iau, n-are rost să te mai las. Ardei aiuț-o mai crescut. Da, nu a mai crescut. Să mă urc în brumează așa ca să adun tot de pe aici măcar. Bine că am roșii, nu duc lipsă de roșii. Abia apă. Mă joc ai în cap. Mă joc. Nu duc lipsă de roșii, cam să vă arăt câte am încă. Trebuie să mai fac ceva din ele. Ăsta trebuie să stric. Nu știu, dacă săptămâna viitoare se mai încălzește. Are una și ăsta și ăla. Dacă se mai încălzește, mai las roșiile pe aici, gogonelele astea de fapt. Ce să fac? Așa să stric așa aici ca și acasă. Vedea ce o face noi mâine pe aici atunci. Doamne ajută, acum văd că imediat o să plouă. Deja în partea aia deja se și vede nori. Să o tai acasă, să nu ne prindă. Uite la că vine. Mamă, ce vântoare. Ia te uite, ia. Dacă mai stăteam la grădină încă, m-am și așa momoțăit de numai. Ne-o dat de... Trece încolo acum.
în partea aia acolo, se duce la Paris. La. Nu, las că e bine. Bine că am intrat uz, ne schimbăm și asta e. S-a adunat ceva așa, și iară. Mai am câteva, am văzut că în țară mi-au zis mama că are o grămadă de roșii, nu. La mine deja cam e gata cu toate. Asta cred că le bagă gogoneale, la murat, împărgate așa. Și asta e, cu asta mai fac un picuț de ceva din ele și gata. Uite, asta trebuie să o arunc. Nu, prea trebuie să încep să strâng. Mâine dacă mă duc la moșu, am să coc. Dacă tot fac grătar, am să coc și bag la borcan în apă, ulei, oțet. La ce să mai las acolo? Că pot deja un pic de ceață. Așa măruț, măcar ardei și aiuți, îi pun la borcan. Nu. Și tu crezi. Roșu, dar n-a crescut. Cam asta e. Nu. Asta e, asta avem, asta facem. Așa, m-am rălat de acum. Vreau să fac niște ardei în plut. Așa l-am orat și asta e. Ce putem să facem altceva, dacă atât avem.